Din 100 de oameni interesați, câți ar cumpăra un imobil fără să pună vreo întrebare și fără intervenția unui agent imobiliar? Apasă butonul de follow ca să primești constant informații pe bune despre imobiliare și, bineînțeles, uită-te până la final pentru că o să-ți dau răspunsul după ce îți explic ce este o rată de conversie. Să spunem că din 10 clienți care sună pentru imobilul tău, doar unul va veni la vizionare, iar din 10 vizionări, doar un client va fi interesat să cumpere cu adevărat imobilul tău. Un agent de vânzări decent va vinde unui client din 10, iar unul de top va vinde unui client din 3. Un vânzător pe cont propriu, fără expertiză, cel mai probabil va vinde unui client din 15. Ce spun sunt lucruri generale la care, bineînțeles, există și excepții, dar scopul meu este să-ți explic pe limbaj comun ceva tehnic, rata de conversie. Cel mai probabil, ca vânzător pe cont propriu, vei face o legătură directă doar între promovare și vânzare. Secretul, între ghilimele, al agentului imobiliar este că se uită pe pașii intermediari. Eficientizează pașii de la apel și până la plata avansului pe care tu, ca vânzător pe cont propriu, nu i-ai băga în seamă. Calitatea apelurilor, a follow-up-ului, a vizionărilor, a obținerii ofertelor de preț, a negocierilor și, bineînțeles, a semnării efective la notar este calculată și îmbunătățită constant de către agentul imobiliar, pentru că altfel nu ar avea cum să trăiască din vânzări. Se educă, greșește și îmbunătățește procesul așa încât să ajungă de la acel 1 din 10 la acel 1 din 3. Ca să-ți răspund la întrebarea de la început, din 100 de persoane interesate, doar 5 sunt interesate pe bune și ar cumpăra. Bineînțeles, asta e statistică și acei 5 clienți cu adevărat interesați ar putea apărea la apelul cu numărul 95, 96, 97, 98, 99 și 100. Tocmai de aceea, eficientizarea ratelor de conversie vor îmbunătăți șansele tale de vânzare atunci când lucrezi cu un agent față de momentul în care lucrezi pe cont propriu. Un agent nu garantează vânzarea, ci doar crește șansele, iar fiecare agent poate avea un proces de vânzare diferit. În următorul clip vom discuta despre primul pas din proces, adică apelul. Așa că apasă acum butonul de follow ca să primești constant informații pe bune despre imobiliare.